Este acesta cel mai bun burger Big Roasty pe care îl poți mânca la McDonald's? Probabil că da, dar îl poți face mult mai bun acasă urmând această rețetă. Salutare oameni buni, sper că aveți o zi minunată și poftă de gătit. Astăzi am să fac acasă celebrul burger Big Roasty de la McDonald's. Dacă ați trecut pe la McDonald's prin Germania, știți deja despre ce e vorba. Dacă nu, este un burger cu sos de brânză, cu chiftea din carne, chiftea de cartofi și bacon. Extraordinar de bun, nu am nimic de reproșat, dar sunt sigur că pot să-l fac mult mai bun acasă. Dacă acest burger ți se pare interesant, rămâi cu mine pentru că în minutele ce urmează o să-ți arăt cum se face. Pentru această rețetă am făcut aceste chifle cu cartofi. Dacă aveți deja chiflele care să vă placă, săriți această rețetă. Dacă nu, puteți să le încercați pentru că sunt foarte pufoase și arată foarte bine. Am pus într-un bol 100 de ml de apă călduță la aproximativ 30-35 de grade, 30 de grame de zahăr, un ou, 7 grame de drojdie uscată, 35 de grame de unt topit, dar nu fierbinte. Am amestecat puțin cu o furculiță. După care am pus 80 de grame de cartof fiert. Acesta l-am dat prin răzătoare sau se poate trece și prin presă. 310 grame de făină. 6 grame de sare. Am pus cârligul și am frământat totul pentru 8-10 minute la viteză medie, ceea ce pare un pic cam mult, dar cartoful, zahărul și untul trebuie să se amestece cât mai bine și aluatul să devină elastic. Când timpul s-a scurs, am pus într-un bol înalt puțin ulei de măsline. Mi-am uns și eu mâinile cu puțin ulei de măsline pentru a putea manevra mai ușor aluatul. L-am modelat într-o bilă, am acoperit castronul și l-am lăsat la dospit pentru cel puțin o oră la loc călduț. Când timpul s-a scurs, aluatul a crescut și a dublat volumul. Am să scot aerul din el. Am aici un cântar. ...584, 95 de grame fiecare bucată. Am pus puțină făină pe spațiul de lucru. Am tras fiecare colț al aluatului înspre centru, după care l-am întors și cu mâinile am format o bilă. Pe care am pus-o în tavă. Am procedat așa și cu restul. Iar când au fost gata, am acoperit cu o altă tavă și am lăsat încă o jumătate de oră la dospit. După o jumătate de oră le-am uns cu ou pe care l-am amestecat cu o lingură de lapte. Și le introduc în cuptorul preîncălzit la 200 de grade pentru 15 minute. Când acestea au fost gata, le-am scos, le-am uns cu unt topit, le-am transferat pe un grătar și le-am lăsat până când acestea s-au răcit complet. Dar să trecem acum la rețetă. O să trebuiască să dau cartofi prin răzătoare. O să folosesc răzătoarea aceasta mare și trec prin ea aproximativ 2-3 cartofi. Aveți grijă la mâini când faceți treaba asta, nu vă apropiați prea tare să nu vă tăiați. Când sunt gata, îi pun să fiarbă în apă clocotită.
Îi fierb pentru 2-3 minute. Apoi îi scurg. Și îi las să se răcească. Între timp am să prăjesc baconul într-o tigaie neaderentă, feliile care vor merge în burger, iar într-un colț am să prăjesc bacon mărunțit pentru a pune pe chiflă. Baconul este gata, am să-l scot pe o farfurie unde am pus hârtie de bucătărie pentru a absorbi grăsimea. Acum o să mă ocup de cartofi, i-am pus într-un prosop special pentru scurs, pentru că va trebui să-i scurg de apă. Se pot scurge și într-un prosop de bucătărie curat. Îi storc bine. Am să folosesc același castron, după ce l-am spălat de amidonul care s-a scurs din cartofi. Pun cartofii înapoi. Rad peste puțină ceapă, cam un sfert din aceasta pe care o am. Doar pentru a da un pic gust de ceapă, nu trebuie foarte multă. Adaug și 2 linguri de amidon. Puțină boia de ardei afumată. Sare. Piper. Un ou bătut. Și amestec bine. Am să mai adaug jumătate de ou pentru că mi se pare că nu are de ajuns. Oricum va trebui să ung chiflele cu ou și nu am ce face cu restul care rămâne. Îl incorporez și pe acesta. Și acum are suficient. Deci depinde și de cantitatea de cartofi pe care o folosește fiecare. Am să iau acum o tavă, pun în ea hârtie de copt și formez chiftelele de cartofi. Fac aici grămezi. Cred că o să-mi iasă undeva la 3. Le dau formă. Cam cât este burgerul. Vreau să fie de mari. O să fac de fapt 4. Am pus cam mult cartof, dar nu are nimic. Sunt foarte buni. Aș putea să le pun la prăjit chiar acum, cu o lingură, dar de ce am făcut asta? Pentru că vreau să arate cât mai bine în burger. Acum tava o să o bag la congelator pentru 20 de minute, cât acestea să se întărească. Iar în tot acest timp am să mă ocup de chifle. Doar capacele le-am tăiat. Le pun pe un grătar. Ung cu ou. Adaug bucățile mici de bacon. Puțină brânză cheddar.
și le bag în cuptor pe funcția grill pentru 2-3 minute, cât brânza să se topească și să se lipească de chiflă. O să fac acum și sosul de brânză. Nu am nevoie să fac foarte mult, așa că pun o tigaie mică pe foc. În ea adaug unt, aproximativ 40-50 de grame, 2-3 boabe de piper verde, las untul să se topească, îi pun apoi o lingură de făină, las untul să absoarbă făina amestecând până când acesta se transformă într-o pastă. Mai las puțin făina să se rumenească, aproximativ 30 de secunde, după care încep să incorporez laptele puțin câte puțin până când obțin un sos lichid. Imediat o să se îngroașe. Când am obținut sosul, am să asezonez cu sare și piper. Rad și puțină nucșoară. Îl amestec. Mai pun puțin lapte, pentru că totuși mi se pare cam gros. Și pentru că este un sos de brânză, adaug și brânza cheddar rasă. Amestec până când aceasta se topește și se incorporează în sos. Adaug și o linguriță de pudră de usturoi, nu foarte mult usturoi, pentru că nu vreau să aibă gust exagerat de usturoi. Amestec și este gata. Cam asta este consistența. Oricum ea se va mai îngroșa până când o să montez burgerul, așa că am să o iau acum de pe ochiul aracasului. În locul ei pun tigaia în care am prăjit bacon. Adaug ulei. Îl las să se încălzească bine. Scot chiftelele de cartofi de la congelator și le prăjesc în uleiul încins, lăsându-le să se rumenească pe ambele părți. Am loc doar pentru 3, așa că una am să o congelez din nou și o să o fac altă dată. Am să mut tigaia acum, pentru că vreau să ies și cu carnea în același timp. Le las aici să se prăjească în spate. Pun o altă tigaie. În ea pun puțin ulei de măsline, pentru că vreau să prăjesc chiflele. Când chiflele sunt gata, am să le scot. Mai adaug puțin ulei în tigaie. Și pun carnea. Carne pe care am tocat-o cu aproximativ o oră înainte. Am frământat-o bine și am dat formă cu o presă pentru burger. Sare, piper. O las 2-3 minute să se prăjească. O întorc și pe partea cealaltă. Asezonez cu sare și piper. O mai las la fel încă 2-3 minute. Aici depinde de fiecare cum vrea chifteaua. Unii o preferă mai în sânge, eu însă o prefer mai bine făcută. Așa că înainte să pun brânza, am să o mai întorc o dată și pe partea cealaltă. Chifteaua de cartofi este gata, am să o scot pe grătar să se scurgă de ulei.
Întorc carnea încă o dată. Pun deasupra felii de brânză. Am folosit brânză cheddar pentru sandwich. Îi pun un capac pentru ca aceasta să se topească. După care este gata, așa că o să mă apuc de montat. Iau o farfurie. Am să pun pe baza chifelei maioneză. Carnea. Urmată de chifteaua de cartofi. Feliile de bacon. Sosul de brânză. Am să încerc să-l pun în mijloc. Și bineînțeles, capacul. Și burgerul este gata. Acest Big Roasty de la McDonald's făcut în casă, foarte mulțumit de rezultat, arată excelent de bine. Uitați-vă cum se văd straturile. Eu zic să-l și încerc să văd cum a ieșit. Este destul de mare. Mă voi chinui puțin. Este foarte bun, de vis aș putea spune, combinația perfectă între carne, cartofi crocanți, bacon și sos de brânză. Este acesta cel mai bun burger Big Roasty pe care îl poți mânca la McDonald's? Probabil că da, dar îl poți face mult mai bun acasă urmând această rețetă. Excelent!